episod de Heroes of Kratos. După cum vedeți, astăzi voi juca cu un orc la clasa Rover și cam atât. Voi începe o nouă serie, după cum vedeți. Fiindcă la mine momentan nu prea mă merge jocul și nu prea merge. Asta arată bine. Și vom aștepta puțin oamenii, pentru că este așteptat foarte mare parte din joc, condiții așteptatul. După cum vedeți, netul nu cred că merge bine la 11 are, fiindcă înainte mergea. Aoleu. Merge. Nu trebuie să niciun bălai. Ok, voi ieși de pe el și cred că voi juca Minecraft. Da, mai bine. Voi juca dau pe aceasta, efectuat. Ascunse. Ce să joc? Minecraft. Așa. Crezul. De fapt, stai ca una. Da. Mai bine. O să spargem. Ce să iau piatră. Fac itemul mai bun. Peste câteva minute voi termina clipul și voi face exact după acesta voi posta un nou clip, doar că multiplayer pe o altă mapă. Și deci hai să trecem la treabă. Să las câteva pentru charcoal ca să nu găsesc ouă. Așa, pește iron deja. Stați. Aici tănacul și să le aici niște piatră. Iron și acum 2, 3. Și o să iau și pe un furnace. Ca să plec. La multă piatră, fiindcă nu va trebui pentru case, pentru că cred că voi mina pe parcurs sau AFK. Voi sta și o lua piatră, o chema pe sta. Fiindcă dacă asta așa să mă plictisesc în video. Și da. Sper că de data asta să găsim diamante, să facem un enchantment table. Va trebui să mă duc sus ca să am niște mâncare, dar nu cred că acum e cazul. Am deja 8 iron, după cum vedeți.
Mai găsit și aici. Și a căzut. Nu prea văd bine. Asta am să dau niște setări, dificultate bună, sensitivity controls, bottom. Zis da, le-am pe toate date ca lumea, nu știu, cred că aș da asta mai mare puțin luminozitatea la tabletă, să vedă pe eu și cu mare prost. Și fac un furnace. Și să stăm pe shift, fiindcă așa ca spun furnace pe deasupra crafting-ului. Ardul ăsta cu lemn am încercat să mai țin puțin lemn pentru a face cearcă. Stumul aici, cred că. Da, mi s-a părut, cred că. Yes. Merg să iau bărciud, fiindcă este foarte mare. Nu vreau să stau mult. Hop, mama de mici. Sper ca pe mare să mă aud. Cred că și ce cărbune ajunge. Ce bine că să ieși la timp. Fac ceva din anul ăsta. Încerc să găsesc ceva cărbune mic. Drăstor de cărbune. Hei, hai că acum a venit Flaviu și voi opri filmarea. Eu am fost Marian și la revedere. Da.